Salutare dragilor și bine ați revenit aici pe canal, pe Lucifer Videographer. Eu sunt Robert și astăzi din nou avem parte de un produs de la cei de la Carpuride. Eu am mai făcut o prezentare la Carpuride W502, dar de data asta avem un nou produs scos recent, da? Este vorba de Carpuride W702 Pro. Asta înseamnă că vine cu câteva îmbunătățiri față de generația anterioară, de modelul anterior. În primul rând, este mai mare, este de 7 inch față de modelul pe care îl am eu acum de 5 inch. Bineînțeles că vine și acest model Pro în două versiuni de dimensiune, în 5 inch și în 7 inch. De data asta, de dragul schimbării, i-am rugat să îmi trimită modelul de 7 inch ca să vedem diferența dintre cele două. Ca și îmbunătățiri majore între cele două variante, simplă sau Pro, sunt următoarele. În primul rând avem Dual Bluetooth Connection. Asta înseamnă că atât riderul cât și pasagerul se pot conecta în același timp la Carpuride, pot asculta muzică împreună, pot asculta traseul împreună. De asemenea, tot prin el se poate conecta și intercomul, deci face legătura între telefon, Carpuride și două intercomuri. De asemenea, vine cu barometru. Asta înseamnă că avem busolă, altimetru, da? Ne arată la ce altitudine suntem. Eu de multe ori mi-aș fi dorit să am această funcție și nu aveam. Tot timpul mă întrebam, oare la ce altitudine suntem? Avem busolă pentru cei care fac mai mult off-road, în zone unde e mai greu să te orientezi, poate nu-ți dai seama, instant îți arată busola unde ții nordul și așa mai departe. Încă un lucru foarte fain pe care eu l-am și remarcat la modelul W502, varianta clasică, că nu are ecranul, luminozitatea ecranului variabilă. Ei bine, dragilor, acest model vine și cu această funcție. Ne-ar fi prins foarte bine să avem acest model în tura din Norvegia, pentru că acolo, cei care ne-ați urmărit, ați văzut că zilnic aveam parte de zeci de kilometri de tuneluri. În momentul în care intri în tunel, de la lumina puternică, dacă ecranul ți este setat pe maxim, e un pic puternic, e deranjant la ochi. Cu noul Carpuride această problemă dispare pentru că luminozitatea se va regla automat. În principiu, cam astea sunt diferențele și îmbunătățirile majore pe care acest produs le are față de generația anterioară. Eu zic să nu mai pierdem timpul, hai să facem unboxing și să-l instalăm în locul celuilalt model de 502. Ce senzație faină e să desfacem ceva ce e nou. Produsul vine împachetat foarte fain, da? Cu această spumă, cumva, protectoare. Vedem și dimensiunea produsului de 7 inch. Uitați cât e de faină. În principiu văd că avem exact aceleași accesorii ca și la celălalt, adică avem cablu care este gata pregătit pentru a fi conectat la o sursă gen baterie. Bineînțeles că mai vine cu încă un cablu care vine conectat la Carpuride, dar vine conectat în partea asta altă la un USB. Asta e foarte practic dacă nu folosiți produsul foarte mult timp sau, nu știu, pe o perioadă îndelungată, ci poate îl folosiți doar într-un concediu de o săptămână și nu mai vreți să vă legați firele la baterie, pur și simplu aveți USB-ul acolo, vi-l conectați și când ați terminat, vă dați jos Carpuride-ul și nu mai aveți nevoie de fire și de lipituri și de tot felul de lucrări. De asemenea, avem suportul de prindere, identic ca la celălalt. Uitați, sistemul ăsta ca la RAM mount-uri din astea. Eu având deja montat pe motocicletă, voi folosi prinderea aia. Asta are legătură tot cu suportul de prindere. Avem aici o siguranță în cazul în care se arde din vari motive de aici.
Vine cu o cheiță ca să poată să fie montat acest suport aici. Și avem aceste șuruburi pentru a prinde montura asta. Pentru a-i face prima pornire, eu am să folosesc acest power pack și cu cablul la USB. Prima oară conectăm mufa, care vine doar într-o singură variantă, da? Deci are cei 2 pin plus minus și doar într-un singur fel se poate monta, nu se poate pune greșit. Se înșurubează această mică protecție, iar aici vine băgat la USB. Îl pornim, îi dăm curent și CarPuride-ul pornește. Ne apare aici, da, support carpuride.com. După cum putem vedea, avem conectivitate prin Apple Play, Android Auto. Aici avem audio output. Aici o să trebuiască să ne conectăm atât cu telefonul cât și cu intercomul. Aici avem funcția de barometru. Uite-te, suntem la altitudinea de 460 de metri, pentru că ne aflăm în județul Arad, în localitatea Șiria, foarte aproape de cetatea Șiria. Avem busola, revenim înapoi. Aici avem partea de telefon, cum ar veni agenda, dacă ascultăm muzică și conectivitatea Bluetooth aici, dacă avem SD card, setările, avem posibilitatea să selectăm limba, ne zice versiunea firmware-ului. Aici avem conectivitatea Wi-Fi, Bluetooth, o să trebuiască imediat să mă conectez cu telefonul. În partea stângă sus avem căsuța, da? Home. Aici o să apăsăm pe el în momentul în care vrem să ieșim din navigare. Aici avem câteva funcții de reglaj, un fel de egalizator, da? Pentru sunet, cum să sune. Eu nu mai știu pe ce l-am folosit dincolo. Aici avem conectivitatea Bluetooth, o să trebuiască să mă conectez cu telefonul. Luminozitatea, de care vă ziceam, da, este automată. Mai înainte chiar s-a luminat automat. Acum e manual, unde îl pui așa rămâne. Dacă eu îi dau luminozitatea mai mică și activez funcția de auto, instant o să, uite, se reglează singură aproape la maxim. Chestie foarte faină. Iar aici avem câteva teme de fundal. Eu l-am lăsat și dincolo pe cel clasic, adică ăsta. Pentru conectare, activăm pe telefon Bluetooth, intrăm la setări, dăm pe Bluetooth și trebuie să căutăm aici produsul, da? Dăm pe search. Uite, mi-a găsit Vivo 70. Passkey, trebuie să băgăm codul, îi dăm OK și suntem conectați. Avem Hands-Free Advanced Audio Distribution Profile. Bun, și acum trebuie să intrăm aici. Aici. Asta îi pentru intercom. Bun, deci nu avem treabă acum. Aici trebuie să mergem sus atunci la Bluetooth. El pare conectat. Dacă îi conectat, asta înseamnă că dacă dăm drumul și la Wi-Fi, mergem la setări, Wi-Fi, parola la Wi-Fi îs 8 bucăți de 6. Hai să-l găsim. Uite, CarPuride, dăm pe el, parola 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bucăți de 6, dăm conectare. Odată conectați atât prin Bluetooth cât și prin Wi-Fi, ne apare aici la semnul de Bluetooth BIFA, că suntem conectați și automat intră teoretic în Maps, în Google Maps. Exact așa e și dincolo. Ne intră în Google Maps, iar de aici putem să ne alegem traseul,
putem să, uite, avem domiciliu sau la Arad. Hai să zicem că vrem să mergem la Arad. Nici nu mai avem treabă cu telefonul, putem pune în buzunar, l-am încărcat, îi dăm start și începe să ne facă traseul. Ne arată că avem 37 de minute, 30 de kilometri până acolo. Da? Plimbarea pe hartă se face așa și scoatem zoom sau băgăm zoom. Reîncadrează. Super, super tare. Aici dacă apăsăm pe busola asta, ne arată de sus și dacă mai apăsăm încă o dată, ne arată traseul în întregime. Dacă aveți mai multe puncte date, vă arată fiecare punct unde îi. Dacă mai apăsăm încă o dată, intră în formatul normal de navigare. Bineînțeles că dacă doriți, puteți să folosiți și prin Waze, nu neapărat prin Google Maps. Eu doar Google Maps folosesc, dar știu că multă lume folosește Waze, exact același lucru, îi folosiți Waze, care vreți voi. Avem YouTube Music, avem aici melodiile, da, ce am ascultat eu ultima oară, avem agenda telefonică, mai apăsăm o dată și încă o dată și ieșim în meniul general. Aici mai avem tot felul de alte chestii, cum ar fi WhatsApp, primiți notificare și alte chestii de personalizare. Deblochează telefonul pentru a... așa. Aici, ce vrei să-ți apară, să fie afișat în... De exemplu, nu vreau calendar, nu știu ce mai am aici, Maps.me, WhatsApp, Waze, mergem înapoi. Eu v-am zis să-l folosesc strict pentru navigare. Dacă apăsăm pe el, se face ecranul mare. Eu de ăla micu, de W502, chiar am fost foarte mulțumit acum de asta, având în vedere că are acel altimetru și are funcția asta de ajustare automată a luminozității ecranului. Este perfect. Până aici totul e clar. Telefonul este conectat cu CarPoRide, ne transmite ce avem de transmis. Că vrem să ascultăm muzică pe YouTube Music, că avem Google Maps, că avem ce avem noi acolo, Waze, indiferent. Conectivitatea între cele două s-a făcut. Acum urmează să conectăm CarPoRide la intercom, pentru că sunetul doar așa îl putem reda. CarPoRide în sine nu are un difuzor sau ceva. Dacă noi nu conectăm CarPoRide cu intercomul, nu redă sunet. El funcționează perfect, îți arată traseul, totul în regulă, doar că nu îți zice ceva, nu auzi sunetul. Și pentru asta eu voi folosi intercomul de la Sena, modelul XCOM 3 Pro. Mi este montat pe această cască de la Nex, modelul XV3. Ele fac o echipă foarte bună, după cum puteți vedea, e gândită special pentru această cască, se integrează perfect. Drept urmare, lucrăm cu ce avem, da? În prima fază trebuie să pornesc intercomul, după care trebuie să intrăm în modul de împerechere, iar pentru aia trebuie să țin 10 secunde apăsat, cred că aici. Intercom pairing. Acum fiecare vă cunoașteți intercomul, trebuie să intrați în modul de împerechere pentru GPS. Îi dați modul de împerechere, iar la audio output trebuie să dați aici pe BT Trans. Aici o să vă apară intercomul vostru, dați conectare. Aici e o mică chestie pentru că niciodată nu știu exact cum e între BT Trans și iPlay Auto. Tot timpul trebuie să vă jucați un pic până vă prindeți exact cum funcționează, pentru că v-am zis, e o chestie așa, un trio. Telefonul trebuie să fie conectat cu CarPoRide, dar în același timp telefonul trebuie să fie conectat și cu intercomul, dar și CarPoRide cu intercomul la rândul lui trebuie să fie conectat. Și atunci, ca să ai muzică, cum e în cazul de față, dar și dacă te sună cineva pe telefonul mobil, tu să poți răspunde și să fie o chestie generală. Nu e foarte complicat, vă jucați un pic aici în setări. Ideea e că trebuie să fiți conectați atât cu telefonul la CarPoRide, da, aici,
cât și cu Carpuride la intercom. Iar acum urmează momentul instalării celui de 7 inch, da, modelul W702 Pro, în loc la cel de 5 inch. Uitați aici diferența de dimensiune între cele două. Eu îl voi monta exact pe locul acesta. Ce să vedeți că mi-a simțit că l-am pornit pe celălalt și mi s-a conectat automat la vechiul. Vedeți ce tare e faza? Deci e un pic de diferență între ele. Acum voi decideți dacă vi suficient 5 inch sau aveți nevoie de 7 inch. Un lucru foarte fain e să fie prins aici, dacă aveți posibilitatea și prinderea necesară. Arată foarte bine. Dar eu nu am posibilitatea, așa că mie o să fie aici pe ghidon. După cum vedeți, eu toată montura o am, cablul mi este tras, doar trebuie să-l iau și să-l înfig aici. Și cam așa arată în noua configurație. E destul de mare, dar ideea este că eu de aici văd bordul, văd turometru, se vede totul mult mai mare. Haideți să vedem cum merge touchscreen-ul și cu mănușile. Vreau să ies de aici și să intru, că vreau să văd altitudinea, din nou dacă se modifică, pentru că suntem pe coborâre. Ieșim din meniu, dăm aici pe Mountings și uite, de la 470 de metri, să vedem dacă se modifică ceva. Variază ceva. Poate necesită un pic de timp. Da, uite, 461 de metri. Bun, ideea e că funcționează. Uite, 453 de metri. Bine, oameni buni. Dacă credeți că v-am convins sau că v-ați convins singuri și doriți să achiziționați un asemenea produs, eu cu cei de la Carpuride am niște linkuri de afiliere. Iar dacă veți cumpăra prin linkul meu, dați click în descriere. Vi se deschid toate produsele, ori aveți fiecare produs în parte, în funcție de ceea ce vă doriți sau în funcție de cum vă puteți monta voi pe motocicletă, puteți să alegeți modelul de 7 inch sau modelul de 5 inch. Dacă aveți motociclete BMW care au acea prindere specială acolo în față, alegeți produsul pentru BMW, este cu acel B la final. De exemplu, W702B Pro, da? Alea sunt pentru motocicletele BMW. Uitați ce frumos e aici. Coborâm acum de la cetatea Șiria. Eu am folosit modelul anterior W502 în toată tura de Norvegia, unde am făcut aproape 12.000 de kilometri și l-am mai folosit prin țară. Deci am undeva aproximativ 15.000 de kilometri făcuți cu acel produs. Eu m-am declarat foarte mulțumit de el. V-am zis ce am găsit ca și minus, luminozitatea că nu se regla automat, dar aici s-a rezolvat problema. Că nu am avut altimetru, de asemenea s-a rezolvat problema. Mai rămâne de văzut partea aia de conectivitate în momentul în care pleci de lângă motocicletă, de exemplu intri într-o benzinărie și în momentul în care ieși afară dacă se conectează automat. Aia, sincer, nu știu să vă zic acum, oricum e cea mai mică problemă dacă nu se conectează înapoi, dar e doar o mică remarcă. Într-adevăr, ăsta mare de 7 inch pare mare, dar cred că mă pot obișnui cu el pentru că văd și turometru, văd frumos ceasul, văd bordul ok, deci nu mă încurcă, nu pot să zic că îmi creează un disconfort, dar da, se vede mult mai bine. Uitați și bicicliștii care se antrenează. Dacă vă doriți și voi un asemenea produs, eu cu cei de la Carpuride am un link de afiliere. V-am tot povestit și în clipurile din Norvegia și în clipul anterior făcut, cel cu W502. Folosiți codul LUCI50 și veți beneficia de o reducere de 30%. Da, ați auzit bine, 30% este reducerea. Aia vine undeva aproximativ $100 la produs. Eu zic că e o reducere foarte consistentă. Eu am fost mulțumit de produs și de cel anterior, dar de asta cred că o să fiu și mai mulțumit pentru că vine cu aceste îmbunătățiri.
Haide curios să mai intrăm încă o dată să vedem altitudinea. Uitați ce bine lucră touchscreen-ul cu mănuși. Da? Nicio problemă. 271 de metri. Deci lucrează bine și altimetru. Bineînțeles că toate funcțiile modelului anterior le are și ăsta. Da, este ecran IPS, are protecția la apă IP67, adică este waterproof, puteți să-l spălați cu jet, să faceți ce vreți cu el, nu are niciun fel de problemă. Dacă vine ploaia, vă ude ecranul, nu o să vi se întâmple nimica în timpul mersului să o ia razna. V-am zis, are slot de card, puteți pune card SD dacă vreți să redați muzică sau filme. Are Android Auto, CarPlay Auto, are acea dublă conectivitate la intercomuri. Eu doar pe mine m-am conectat pentru că eu cu Iasmina nu folosim intercomul pentru vorbit. Dar voi, dacă aveți pasageri și vreți să ascultați aceeași melodie, puteți să vă conectați prin el. E foarte, foarte fain. Acum, înainte de încheiere, am vrut să vă arăt numai sistemul de ajustare a luminozității la ecran. Am găsit aici senzorul în stânga jos și uitați ce se întâmplă dacă țin degetul pe senzor, ca și cum aș fi intrat într-un tunel. Cred că se vede și pe cameră că s-a întunecat. Dacă iau mâna de pe senzor, încă fiind destul de lumină afară, se face mai luminos. E o funcție relativ simplă, dar chiar important. V-am zis, dacă umblați mult noaptea sau aveți de trecut o grămadă de tuneluri cum este prin Norvegia. Dragilor, dacă v-a plăcut acest episod, vă rog, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați și, bineînțeles, lăsați-mi un comentariu ce părere aveți despre acest produs. Lăsăm bicicliștii să treacă. Și ne vedem în episodul următor. Nu uitați să verificați link-urile, să le accesați. Vă salut și, bineînțeles, mulțumesc CarPuride.